Tu ai făcut asta în arte marțiale, la tine unde ești tu? Așa? Ia. Hai, arată schema ta, hai. Dau? Hai, dă-i. Dau? Dă-i, mă, hai. Ivane, Hai, mă, că filmez, mă, hai. Ivane, dă palma cu mine prima oară. Pomeniți. Nu ne bate. Pomeniți, să trăi tot. Dar nu te speri. Dai cu cârgea, mă, bă, dai cu cârgea, mă. Eugene, să mor, ia cum faci cu cârgea. Dă. Hai, mă, fă schema aia ta. 2-3, ia zi, 2-3. Stânga, stânga, dreapta, picior, hai. Ia! Bă, mă. Haide, pune-l jos. Că mi-a rupt piciorul. Ia să vedem. Lasă. Bă, fă mă lupte, bebeauri de-alea, hai. Ia! Ia! Nu strige de blocuri. Nu te iau de gât, te pula lor. Îți iau aer, ia zi. Gata, ești mai bun. Ești mai bun, Ești mai bun, bă. Eu, ce, al dracului de capă, îi dau ăla în rupuie. Ajunge, mă! Mă, eu te las în pătă, ajung. Gata. Păi recunoaște la lume că ești mai bun. Ești mai... Nu, tu ești mai bun. Așa, mă. zici că mă cer cu handicapații. Băi, pe secția 14 ce făceam, mă puteam mă curc când aveți să pun la bec. Uite, spune lui ăla Batista, cum îl cheamă pe ăsta, mă? John Cena. John Cena și Eugen Pulă Mare. Hai, mă, veniți acolo. Ți arăt aici tatuaje pentru băieții de la Leslie. Nu dai, nu, ai băi, nu. N-ai, mă, Florin, băi, fii atent, uite, Florin filmează. N-are curaj Florin să se bată cu mine, nici el, nici toată lumea. Ha? Te-o scot? Te dau? Trage-l pe spate, trage-l pe spate. Trage-l la... Băi, ia-l, mă, pe Florin de aici, că să mor dacă nu dau știe și eu. Lasă-mă, am glumit, mă. Trage-l, mă, de gâlgă. Nu, dacă vrei să vii față în față, pumni în pumni, oricând ești. Eugen e băiat. Uite, mușchi adevărați, ținuți numai cu ouă prăjite, șuncă presată. Jangale cu păr. Frate, de la Italia, frate, de la Spania. Și cu genunchi de râmă? V-am băgat toată Turcimea, toată Spania, toată... așa, de ce faci așa? Fraiere, nu ești sala cu dacă nu car tu câte un beceu, uite așa, uite așa. Știi că ții bătaie de la mine. Ce dracu să iau, mă, te-ai dezbirginat ultima oară? Mamă, să mor și uite. Ia, fă o schemă să mori. Ia ridică, fă-mă o schemă. Fii atent așa. Pam. Pam. Dau cu piciorul? Am filmat. Asta. Eu! Hai, mă, pune-l pe Florin să bată cu mine dacă vrei. Hai să vedem dacă are Florine, curaj. dă-mă încoacă, filmezi eu, bate. Pentru banii tăi, pentru el. Florine, dă-mă încoacă, filmezi eu, mă. Florine, ia. Te bați cu Florinul? Da, mă, oricând, și Rami, și Florin, și toată lumea. Pentru, bă, dar vă bateți pentru ăsta. Băi, vă bateți pentru el, nu? Tovarășul vostru. Mike Tyson, de nu seamănă cu Mike Tyson. Cum așa? Stai mă așa, bă, că... Hai, mă, băi, nu așa. Băi, bulangiu, nu așa, băi. Givane, Ai văzut cum le trage? eu n-am făcut bulangeală, dacă dau una în cap, așa, eu dau la bine. Zici că te-o dracu în pula mea. Hai, poate strâmbi tu una și chele și una. Ce pula mea. Bă, termină cu de-asta. Mai era cadru sumbe. Mai era cadru sumbe. Mai era cadru sumbe. Ce râde. Bă, bulangiu, nu, acum, dă-mi o pălcă, hai, dă-mi. Nu, dă-mă, mă, nu. Dar te-am dat eu jos de acolo? Dar dacă-l trimiteam în cota, și ce făceai? Păi erai mort, mai fraiere. Hai, mă, că ești pap pentru mine. Hai, mă, nu mai filmați că nu vreau să dau autografe cu proști.